Există o mulțime de probleme de cultivare a roșiilor pe care grădinarii le-ar putea experimenta, care ar putea fi evitate cu o pregătire și cunoștințe adecvate. Plantarea roșiilor prea devreme este prima greșeală. Sadurile de roșii adoră căldura și urăsc temperaturile reci. Dacă temperatura solului nu atinge cel puțin 14-15 grade în timpul zilei, atunci nu este suficient de cald pentru roșii. Punerea prematură a plantelor în pământ poate provoca căderea florilor, fără să se formeze fructul. De asemenea, roșiile pot deveni deformate, încrețite, dacă vremea devine prea răcoroasă noaptea. A doua greșeală, plantarea roșilor într-o locație greșită. Deși roșiile prosperă în căldură, este important să le păstrăm solul rece și umezit. În caz contrar, murdăria pot duce plantele la diverse boli. Este bine să evităm plantarea de roșii unde cartofii și ardei au crescut în ultimii 2 ani. Alegeți un loc unde roșiile pot primi 8 ore de lumină solară zilnic și un sol bine drenat. Plantarea roșiilor prea aproape una de alta este o altă greșeală, căci restricționează fluxul de aer și produce exces de umbră din frunzele învecinate. Udarea roșiilor în timpul greșit al zilei, o greșeală foarte răspândită. Evitați să udați roșiile după amiază târziu sau în timpul zilei. Alegeți în schimb, dimineața, de vreme sau seara sau cu câteva excepții când soarele și temperatura sunt mai scăzute. Udarea roșilor prea des sau insuficient. Udarea prea des poate afecta negativ aroma fructelor de roșii. De asemenea, evitați udarea superficială și frecventă, care poate provoca boli grave roșilor. La roșii se practică udarea profundă prin muierea lentă a solului și premențind apei și, prin urmare, a rădăcinilor să se scufunde mai adânc. În general, ar trebui să udați profund o dată sau de 2 ori pe săptămână. Fertilizarea roșilor, prea mult sau insuficient, afecțiunile plantelor, cum ar fi putregaiul sau căderea florilor, sunt un semn al deficitului de calciu. Prea mult azot poate face ca cultura de roșii să crească prea repede, rezultând fructe mai puțin gustoase și puține la număr și un frunziș excesiv de frunze, care este predispus la boli și dăunători. Nu se oferă o susținere a roșilor sub formă de spalieri sau araci. Legarea roșilor pe araci previne bolile acestora
și infestările cu dăunători. De asemenea, creați plante robuste. Tăierile incorrecte la roșii sunt iarăși o greșeală frecventă. Tăierile se fac de la baza plantei, treptat, și se lasă plantei întotdeauna frunze suficiente.